Alo, bună ziua! Bună ziua! A sunat copilăria? Copilăria? Îi spunem care era gustarea copilăriei, care era gustarea ta preferată. În cazul meu era pâine prăjită cu unt și cu miere. Nu mă săturam de asta niciodată. Nu stau departe, am rămas la pâine cu untură și cu sare. Pâine cu untură. Ai mâncat vreodată pâine cu untură? Da, da, mi-ai făcut foame direct. E bun așa, e? Da. Ți-a lăsat gura apă, nu? Un pic, da. Aveai vreo poreclă când erai mică? Ți se spunea într-un fel? Da, dar nu pot să ți-o spun că o să o preia toată lumea și o să-mi spună iar și nu mai vreau să trec prin aceleași coșmar. Ai scăpat de ea, da? Nu ai scăpat de ea? Nu, nu. Am una drăguță. Îmi spunea lumea Duracell. Duracell. A, ce drăguț. Că aveai multă energie, nu? Da. Nu, că arătam ca o baterie. Că arătai ca o baterie. Spune-mi care era jucăria ta preferată când erai mică. O păpușă fără cap. I-am pierdut capul, l-am scos și nu știu ce s-a întâmplat cu el. Dar n-ai renunțat la ea, ai mers cu ea în continuare. Desigur, n-aveam altă păpușă. Îți mulțumesc mult că ai răspuns când a sunat copilăria, Irina. Eu îți mulțumesc că m-ai sunat. În ultima vreme nu mă mai sună nimeni.